Știi cum funcționează cântarul inteligent? Poți afla mult mai multe despre sănătatea corpului tău decât doar câte kilograme cântărești. Hai să te explic de ce ar trebui să ai în casă un astfel de produs. Slăbitul nu înseamnă doar cifre mai mici pe cântar. Adevărul este în compoziția corporală. Cu cântarul inteligent Vitality Lab Pro Scan afli exact ce slăbești: grăsime, apă sau masă musculară. De ce e important? Pentru că atunci când ții dietă nu vrei să pierzi în masă musculară, ci în grăsime. Iar un cântar obișnuit nu îți spune asta. Vitality Lab Pro Scan folosește tehnologia de analiză bioelectrică pentru a măsura grăsimea corporală, masa musculară, apa corporală, vârsta metabolică, IMC-ul și multe altele. Se conectează ușor cu telefonul tău prin aplicație, ca să-ți urmărești progresul real zi după zi. Ideal pentru persoane care vor să țină dietă, vor să slăbească inteligent, sau sportivi, sau cei care fac antrenamente de tonifiere. Oricine vrea o imagine completă asupra sănătății sale, pentru că slăbitul eficient nu înseamnă să pierzi din masă musculară, ci din grăsime.